În timp ce mergea pe drum, un călător a văzut într-o grădină un pom frumos, de crengile căruia atârnau niște mere mari și roșii de ți lăsa gura apă. Văzând omul că nu-i nimeni prin preajmă, ce s-a gândit? Bine ar fi dacă ar gusta și el câteva, așa, de poftă. Dar cum să facă? Până la pom trebuia să treacă de un gard înalt și de o mare băltoacă. A stat el ce a stat, s-a sucit, s-a învârtit, dar, nemai având răbdare, și-a zis, fie ce-o fi, și a început să se cațăre pe gard. Cu greu a reușit să ajungă în curte, dar supărat nevoie mare, fiindcă într-un ghimpe din gard își agățase haina și o rupsese. Acu, ce să mai facă? Nu mai putea schimba nimic. Ba, mai mult, grăbindu-se, a uitat de băltoaca plină cu noroi și s-a afundat în mâl. Când, în sfârșit, a ajuns sub pomul cu pricina, a luat câteva mere, dar, uitându-se la el cum arăta, și-a spus, e drept că am obținut eu ce-am vrut, dar a meritat oare? Haina mea cea bună e ruptă, încălțările și pantalonii murdari. Cum stătea el așa și își plângea singur de milă, apare în curte stăpânul casei. Când l-a văzut pe călător cum arăta, i-a spus, bine omule, trebuia să te muncești atâta pentru câteva mere? Uite ce ai pățit. Ca să nu mai spun că nu înțeleg de ce ai încercat să le iei pe furiș? Dacă băteai la mine în poartă și mi-ai fi cerut câteva mere, eu ți-aș fi dat cu drag. Tare bucuros și mulțumit a fost călătorul, văzând bunătatea gazdei sale, dar în același timp și-a promis Sieș că altădată nu va mai fi atât de nesăbuit. În cele trecătoare nu poți deveni bogat decât sărăcind pe altul. În cele duhovnicești nu poți deveni bogat decât îmbogățind pe altul.